Bun, dragilor, hai să vedem timpii. Puls mediu 155, 24 de minute 53 de secunde, 6:01 distanța de Radaway, rid mediu 4 minute 08 per kilometru. Nu renunțați, dragilor, nu renunțați. Astăzi era o zi pe care o simțeam așa de cum am trezit, că parcă... Dar a mers. Rămânem încă în timpii de Champions League, adică pentru mine sub 4:15. Am alergat să nu mă prindă nici ploaia. Bun, dragilor, haideți! Hai și voi cu alergarea voastră. Pentru că voi, la rândul vostru, sunteți un exemplu și inspirați comunitatea de lângă voi, prietenii, vecinii, familia. Așa că haideți la mișcare, dragilor, rămâneți activi și oriunde ați fi, tot timpul de Radaway.